Salut și bine am găsit la un nou episod de Stand of 2 aici cu Edițu. Salut! Asta n-am mai făcut un video de foarte mult timp pentru că n-am mai avut timp și n-am știut ce să fac. Și acum am strâns 1000 gold. Am primit, nu mai zic unde sunt alea ce le-am cumpărat aici. Ba nu, Donație de la mine. dați-vă aici donație de la Edițu. Odată 190. Unde? După aia mai jos. Mai jos. 400. 400 și ceva. Am primit donație puternică și o să ne luăm un feng, un nou cuțit pentru mănușile astea. Bă, cam arată destul de șmecher. Să vedem dacă găsim un pattern mai șmecher pe aici. Cred că ăsta o să-l iau. Să-l iau pe ăsta? Eu zic că n-are maro așa mult. Nu, mai caută. Ce sau să caut? la order, dar la order și... e risc cu patternul. Nu mă, mai caută. Stai mă, că pe ăsta e full ca lumea. Mai caută, frate. Nici n-are maro. Are maro. Unde? Cât? Bă, Față, nașpa, uite-te la ăsta, uite-te la ăsta. O, mai caută, veri, ascultă-mă pe mine, mai caută. Da, și până la cât să caut? Faci videoclipul de 20 de secunde. Nu, frate, că mai dau mumeci de ceva. Să nu fie așa ascult, că trebuie să intru doar să-l Mai văd. dăm un mici cu Elisei. Ăsta l-am luat, frate. S-a cumpărat. S-a cumpărat. S-a Și cumpărat. ăla de 60 gold, uite, fac eu ceva cu ea de 60 gold. Fii atent. Nu, coi, nu. Bă, Auziți, joc cu Elisei, dar stai să mă duc și eu, știi? Bun, deci cam asta e, așa arată inventarul acum. Șmecher. Beautiful. Șmecher mai Beautiful. star, eu am aici un cucri. Stai așa. Hai să facem aici frumos. Da, este. Competiție, sandstone, dar vreau competiție, nu, dezamorsare. Da, mă, vreau pe privat. Și pe Edio să le iau acum. Hai, mă, mai bine într-o dată. Bun. Mai trebuie să-mi iau încă un scorpion, nu? Ahau. La Trebuie să-mi mine, iau și scorpion. următoarea achiziție, oameni buni, e Karambit Gold, cu mănușile cel mai scumpe mănușile. Da, pe fix bun. el. Da, oleu. Tu ești băiatul. Tu ești băiatul. Eu sunt softic. Ia uite-l, mă. Ia uite-l, mă. Vezi că e tare. Vezi că chiar se mure de nu-i tare. Adică, Uite ce animație șmecher are. bine, ai 60 FPS-uri. Și Pe când filmez, cam așa e. Bă, e tare. la 120 s-ar vedea mai fain, știi, animația. Gen, Mie îmi dă Bă! reclamă, deci nu-ți pot să joc. Vezi că e tare rău cuțitul. șmecheria. Uite-te la al meu. Ma. Bă, e șmecher, mie îmi place, adică, Bă. ce să zici. Edi, te pup. Cu plăcere, oricum, o să mai vină. Ți-am dat și eu 12.000. Mi da și tu atunci, păi de mai rupt. Bă, Acum e tare acum 2 cuțitul. ani. E foarte tare. Bă, eu zic că... Deci, zici că e făcut pentru mănușile astea. Vezi, negru puțin. Maro ăla dacă nu e, știi? Dar oricum, eu zic că l-am prins la undă asta, ok, pattern. Da. Bun, hai să ieșim. Dai un diffuz cu mine? Joacă Elisei. dar nu știu unde mi-au la mână. Mai încolo o să-mi iau... trebuie să vedeți. Stai mă, unde e? Aici și de la cea mai ieftină. Eu zic că se potrivește foarte bine cu mănușile astea, așa ca un cuțit mai secundar. Nu? Nu că se potrivește bine cu mănușile astea. Da, știu, adică... Hai că mai... Bine, sunt și alelalte mai ieftine, care le-am avut eu cu baioneta. Da, și Gen alea al se doilea, potrivesc. alea se potrivesc Și bine. alea. Hai că dăm un difuz noi doi repede. Hai. Unde ești? Pe David îl cheamă Bot Stand of 2. Știi, nu? Da, nu știam că e el. Hai că dăm repede un meci aici cu Edițu. Ia, deci, păi, uite-te, ce frumusețe, uite, pinguinul cu furcul de zăpadă. Bun. E o chestie că nu pot să prea aud, dar e bine. Asta e. Dăm repede un meci. Ca să nu fie video ăsta de 10 secunde. Stai, uite. Vedeți și noi cum arată în meci. Vezi că intrăm la CT. Ca să am și eu cuțitul. Accidentii sau site. Ghidă-te, stai că... Bă, e tare cuțitul. Bă, eu mă bag în echipă cu Alexia. Bă, de ce vă pe ăștia prin per... A, ba nu. Gen... S-a bubuit. Dar ce? Vă împușc acum pe toți. Bă, jocul e la minim. Eu n-au nimic. Hopa. Hopa, mă lot. Te la cu Mă lot. Am și carabitul echipat. Băi, mai frumos acum, am mai multe cuțite. Mă. Unii n-au joc. Băi, dar de ce intră la 0? Eu nu-mi loc la CT, că erau 4 de zi. Bă.
Ia, du-te mai încolo. Păi dar nu așa, frate, du-te la picioarele mele. Dar ce ai, bă? Crezi că sunt bulangiu ca tine? Mă pune așa. Că asta se uită la mine. Bun. Mare flash aici pe mid. Mi-a dat disconnect. Coi, îmi intru unul pe cont. Bă, da, taci. Și mie mi-a dat disconnect. Da, de ce ori? Nu știu. No, bine, gata, că aștept să pa, pa.